Volanul vieții. Ești la volanul vieții tale. Știu că nu ai carnet auto, dar exact asta ești, un șofer al vieții tale. Te naști, cineva îți spune ce e bine și ce e rău. Înveți. Înveți din dreapta, te uiți la alți șoferi și vezi ce și cum. Crești. Doare, dar te bucuri și de soare. Înveți să pornești, vezi unde se bagă cheia, observi și sper că într-o zi vei conduce și tu. Întâi ești condus, ajutat, mângâiat și impulsionat, ți se arată în amănunt sau mai sumar, poate chiar ești acel gen ce nu ai pe nimeni să-ți arate. Oricum ar fi, vine o zi când te pomenești că ești singur în mașină. Viața ta e în mâinile tale. Volanul e al tău. Te așezi încrezător pe scaun, pornești și accelerezi. Știi ceva? Eu nu cred în acei șoferi ce nu au avut nici cel mai mic accident, așa că sigur, ai și accidente pe șoseaua vieții. Însă aici nimeni nu te asigură de nimic. Pornești iar, te uiți în stânga și în dreapta, unii merg cu viteză, au motoare puternice, alții conduc ușor și atent, ba chiar îi depășești și se pierd undeva în depărtare. Șoseaua vieții. Cum ai început-o, vrei să ajungi mai departe. Cu cât mergi mai mult, devii conștient că nicio șosea nu e fără sfârșit. Unde te duci? Tu și volanul hotărâți asta. Am să spun un secret. Uită ce vezi la 10.000 de oameni în jurul tău. Uită. Uită tot ce ai învățat și ce ți-a spus instructorul auto, dacă ai avut norocul să ai unul. Doar întreabă-te un lucru. Este cel mai important lucru din viața ta? În ce parte tragi de volan? Unde te duci? Întreabă-te. Tu cu tine. Nu uita o clipă că ești singur pe șoseaua vieții. Atunci să nu te miri că destinația va fi tot aia și volanul nu e de vină. Asta sigur. Dacă vrei într-adevăr fericire și liniște, atunci schimbă direcția. De asta ai volan. Dacă vrei sănătate și o viață frumoasă, acum când nu o ai, schimbă direcția. Folosește volanul. Dacă vrei dragoste și acel sentiment unic că o altă inimă vibrează lângă a ta, ai ghicit, folosește volanul. Ce anume îți scapă și ți-a scăpat mereu până acum? Îți spun eu, volanul. Volanul vieții. Folosește-l.